seara tuturor, eu joc Golden Gaming și bine v-am regăsit la un alt videoclip la mine pe canal. Cu ajutorul lui și dacă nu-i luați bastâne în Israel. Să înainte să începem, vreau să vă rog foarte rapid să nu ezitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de share și pe butonul de abonare. Astăzi vreau să vă explic, înainte să vă explic, vreau să ne apăsați pe butonul de like, pe butonul de share și pe butonul de abonare. Să dați like, share, subscribe la fiecare clip pe care le postez. Să coment, de clopoțe. În acest videoclip vreau să vă explic pentru ce scop, pentru ce scop mi-am creat acest canal de YouTube, Legend Gaming. Hai să vă explic. Canalul meu de gaming, sau nume Legend Gaming, mi-am creat cu scopul de a face serii noi de gaming, numai de multe serii. Noi vreau să fac pe canal, și printre astea o să se numere Free Fire, multe serii care o să fie, serii noi și vechi. Următoarea serie nouă o să începem o mică poveste, o să începem un film, vedem dacă putem să facem, o să încercăm să facem ceva de cu mașini, exact, să facem asfalt, serii de asfalt pe telefon. Sau dacă nu încercăm asfalt, o să încercăm o serie de stand-off. Cred că serie de stand-off o să fie următoarea serie. Vedem. În acest videoclip vreau să vă spun, v-am spus scopul pentru care videoclipul următor o să fie ce o să se posteze pe canalul meu de YouTube Legend Gaming. Bun. Cam atât a fost pentru acum, nu ezitați. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dacă vreți să scrieți ceva mai despre canalul de YouTube, puteți să mă contactați pe TikTok la adresa pe TikTok. Puteți să-mi dați urmărire, nu contează că sunteți fete, băieți, femei, bărbați, în fine. Ce vreau eu să intrați pe canal, să vedeți cam ce o să fie nou, dacă vreți să vă alăturați cam ce chestii o să fie nou pe canal. Toate chestiile o să fie văzute de către mine, orice mesaj pe TikTok, orice chestii pe mine trimise. Tot o să fie gestionată de către domnul Mătăluță, care te face la numele Legend Gaming. Canalul de gaming nu o să se întâmple nimic cu el, pentru că am proiectul mare, Legend Gaming 2025-2030, maxim 2030, doi. Da. O să avem foarte multe serii de făcut, foarte multe serii de făcut pe canal. Da. Păi cam atât a fost, eu am fost Legend. Sper că dacă v-a plăcut acest videoclip, să nu v-am plictisit cu aceste chestii pe care nu v-am trebuit să vă spun. Data viitoare o să începem cu ce o să se posteze pe acest canal de YouTube Legend Gaming. Pa, la revedere, serios. După ce o să fie alt următor clip care să întreb: vreți să fac o serie de gaming sau nu? Legend Gaming joacă sau acolo, care la Free Fire. Ne auzim data viitoare. Pa!